În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacucenici părinți, împreună slujitori în Hristos Domnul, iubiți credincioși și credincioase, astăzi este prima duminică de după Rusalii și într-o legătură firească cu praznicul coborârii Duhului Sfânt sau al Cinzecimii, astăzi Biserica prăznuiește sau pomenește pe toți Sfinții binăplăcuți lui Dumnezeu din toate timpurile, din toate neamurile și din toate locurile. De aceea, duminica de astăzi, prima după Rusalii, este numită Duminica tuturor Sfinților. Pentru că, la o primă vedere, poate mulți așa gândesc, că Sfinții sunt doar cei care sunt trecuți în calendare sau prin cărțile de slujbă. Sunt milioane și milioane de Sfinți pe care calendarul nu i-a încăput. Știuți sau neștiuți. Pe cei mai mulți i-a descoperit Dumnezeu și va descoperi până la sfârșitul veacurilor. Dar unii vor fi descoperiți mai târziu, pentru că pe Sfinții îi face Dumnezeu. El îi cunoaște. El îi știe pe fiecare încă din pântecele Maicii sale. Și tot Dumnezeu este Cel care prin biserică, la vremea cuvenită, prin procedeul sau prin procesul acesta de canonizare, nu face pe Sfinți, ci biserica recunoaște viața sfântă a anumitor persoane, felul cum ei au crezut, l-au urmat și l-au mărturisit pe Hristos și îi așează în sinod, deci nu o persoană anume hotărăște sfințenia unui sfânt, ci în sinod le stabilește zile de prăznuire, sărbători, slujbe și dă voie ca să se ridice biserici în numele lor. Astăzi pomenim pe toți sfinții binăplăcuți lui Dumnezeu. Ei aparțin neamului, unui singur neam al lui Hristos, al Ortodoxiei întregi, indiferent că vin din teritorii diferite, din neamuri diferite, că au trăit în timpuri diferite, de la primele zile ale Bisericii lui Hristos de după Cinzecime, dar pomeni și pe drepții și prorocii Vechiului Testament, care mult mai dinainte au crezut și l-au mărturisit pe Mesia care va veni și au crezut în plinirea vremii. Deci fie că îi pomenim pe aceia din primele zile și primele veacuri ale Bisericii, pe firul istoriei, pe toți, până în zilele noastre. Ar zice cineva, oare astăzi mai sunt sfinți? Mai sunt. Sunt și vor mai fi. Pentru că sfințenia este atributul fundamental al lui Dumnezeu. Dumnezeu este singurul sfânt, cel unul sfânt. Cum spunem? Unul sfânt, unul Domn Iisus Hristos, într-o slavă lui Dumnezeu Tatăl. Sfinții nu-și iau ei înși sfințenia. Ei, prin participare, prin harul Duhului Sfânt, care locuiește în ființa lor, trupul și sufletele lor au fost sfințite și sunt sfințite și urmează și devin bineplăcuți lui Dumnezeu și Dumnezeu revarsă asupra lor multe daruri binecuvântate. Deci mergem pe firul istoriei și descoperim pe sfinți până în vremurile noastre. Cunoașteți mulți sfinți canonizați în ultimele decenii, dar ne aducem aminte și cei care poate chiar în zilele acestea mărturisesc mulți cu prețul vieții pe Hristos în părțile Orientului, prin țări din Africa sau în alte zone ale globului, zone ferbinți, unde cei care cred și îl mărturisesc pe Hristos sunt prigoniți. Nu au libertatea de care cât de cât dispunem noi, ci totuși nu-și trădează credința, nu-și trădează stăpânul. Pentru că, vedeți, oamenii ne trădează de multe ori. Dar cine își pune nădejdea în Dumnezeu și în Sfinții Lui, nu va fi trădat niciodată. Iubiți credincioși, deci într-o firească legătură cu Duminica Rusalilor, când biserica lua ființă ca și comunitatea celor care cred și îl mărturisesc pe Hristos, când Harul Duhului Sfânt s-a coborât peste Sfinții Apostoli, și s-a întemeiat biserica în chip văzut pe pământ,
Iată că astăzi pomenim pe acești eroi ai credinței creștine, pe Sfinții lui Dumnezeu, care au urmat, au crezut și l-au mărturisit pe Hristos. Desigur, l-au mărturisit în chipuri diferite. Unii și-au dat viața, deci l-au mărturisit cu prețul vieții. Sunt martiri și mucenicii din timpurile primare ale bisericii, din timpul persecuțiilor romane și până în zilele noastre, când ne aducem aminte de cei prigoniți în temnițele și în închisorilor regimurilor totalitare și, cum am spus, de alții prigoniți în zone fierbințe ale lumii de astăzi, prin Orient, prin Siria, prin țări africane și așa mai departe. Alții și-au închinat viața lui Hristos să-L urmeze pe Hristos cu multe renunțări, dar și cu multe nevoințe, iubiți credincioși. Sunt cuvioșii, cuvioasele, maicile, călugării din cele mai vechi timpuri, din primele veacuri creștine și până în zilele noastre, care și-au luat acest jug deloc ușor al urmării lui Hristos, străduindu-se să împlinească voturile acelea al castității, al sărăciei și al ascultării, dar urmând de pe Hristos, ascultând de Hristos și de cei care sunt rânduiți ca să ne conducă duhovnicește viața noastră către Dumnezeu. Cu adevărat, privind la tabloul acesta al Sfinților, ne minunăm de ei, dar ne minunăm de Dumnezeu. Spune Salmistul că Dumnezeu este minunat întru Sfinții Săi. Cinstirea care îl acordăm Sfinților nu contravine adorării care se cuvine lui Dumnezeu. Deci cinstindu-i pe Sfinți nu însemnează că nu-L cinstim pe Dumnezeu. Cine cinstește un slujitor al împăratului, oare nu-L cinstește și pe împărat? Sau cine cinstește pe împărat, nu cinstește și pe curtenii lui? Pentru că tot Sfântul Apostol Pavel ne spune că Sfinții sunt casnici și prieteni al lui Dumnezeu și ei vor judeca lumea. Cum a întrebat Petru în Evanghelia care tocmai s-a citit: Doamne, noi am lăsat toate și ți-am urmat ție, cu noi ce va fi? Și le răspunde Mântuitorul, cuvintele Evangheliei de astăzi sunt cuvinte de foc, le răspunde Mântuitorul Hristos: voi care ați lăsat toate și mi-ați urmat mie, la înnoirea lumii, deci la capătul istoriei, când lumea va fi transfigurată prin puterea Harului și a Duhului Sfânt, voi veți ședea, când eu voi sta pe tronul slavei, voi veți ședea pe 12 tronuri și veți judeca cele 12 seminții ale lui Israel. S-a întrebat cineva, păi de ce să ne judece Sfinții? Ne judecă Dumnezeu, Mântuitorul Hristos, da? El este judecătorul care va veni pe norii cerului. Dar cum va veni? Spune în Evanghelia de la Matei, înconjurat de Sfinți Îngeri și de mulți Sfinți care vor precede venirea lui Hristos la judecată. El va sta pe tronul slavii și va judeca pe toți oamenii din toate timpurile, dar Sfinții sunt cei care au fost dintre noi. Nu neapărat că ne vor judeca și ne vor arăta o faptă sau alta, ci ei vor vedea dacă noi ne recunoaștem în ei sau dacă judecătorul cel drept Hristos recunoaște în noi raze din sfințenia lui Dumnezeu, din sfințenia sa, prin participare. Deci sfinții au fost cei care au dus chipul lor, că fiecare avem chipul lui Dumnezeu, l-au dus la desăvârșire, pentru că și-au sincronizat viața lor și voința lor cu viața și cu voința lui Hristos. Acesta este Sfântul. Cel care crede, să rețină în trei aspecte fundamentale. Cel care crede în Hristos, cel care îl urmează pe Hristos și îl mărturisește. În multe feluri. Nu neapărat cu prețul vieții, dar când situații le-au cerut-o, mulți și-au dat viața pentru mărturia cea adevărată, pentru mărturia lui Hristos. Deci, iubiți credincioși, cinstind astăzi pe Sfinți, îl preamărim pe Dumnezeu cel minunat pentru Sfinții Săi. Dumnezeu se bucură când îi cinstim casnicii și prietenii Lui. Și cinstirea prin Sfinți este o cinstire de relație care, de fapt, se răsfrânge tot către Dumnezeu. Căci Dumnezeu se oglindește în Sfinții Lui
iar Sfinții îl reflectă, așa cum un obiect lucios în strălucire dă raze în jurul lui, așa sunt Sfinții. Razele lui Hristos, razele Duhului Sfânt emană din ființa lor întreagă, că cei s-au sfințit nu doar la suflet, ci și la trup. Așa se face că după trecerea lor din această viață, Dumnezeu i-a încununat în ceruri cu cununa cea neveșnejită a slavei, pe de o parte, iar pe de altă parte le-a încununat și trupurile aici pe pământ, trupuri muritoare, ca și noi au avut și ei, că au trecut prin moarte toți, toți au murit, dar mărturisindu-L pe Hristos neclintit, face ca așa ei cum au fost în viață, temple ale Duhului Sfânt, și l-au oglindit pe Hristos și l-au răsfrânt în raze către toți cei din jurul lor. Așa se face că și trupurile lor s-au sfințit. Deci sfinții nu sunt sfinți doar la suflet, sunt și la trup. Așa avem după moartea lor, după trecerea lor mai bine, sau mutarea lor din această viață, expresia mai potrivită, avem sfinte moaște. Trupurile lor au primit în dar de la Dumnezeu, nu de la sfânt. Au primit darul neputreziciunii. Multe sfinte moaște n-au putrezit. Și vin de sute de ani, poate chiar de mii de ani distanță până în vremurile noastre. De ce? Pentru că Sfântul s-a făcut locaș al Harului Duhului Sfânt. Și atunci și sufletul lui, că este la Dumnezeu, dar și trupurile lor rămase în această lume, până la învierea cea de obște, devin izvor de tămăduiri. Pentru că Sfinții, după intensitatea sincronizării lor cu Hristos, după cum au trăit, la ce intensitate au trăit relația lor cu Hristos, Mântuitorul Hristos i-a și binecuvântat. Și Dumnezeu, prin Harul Duhului Sfânt, le-a dat multora daruri binecuvântate. Darul tămăduirilor, darul vederii înainte, al prorociei, al vederii luminii celei necreate, al rugăciunii neîncetate, darul de a fi omului Dumnezeu pe pământ. De aceea Sfinții sunt pentru noi jaloane și modele. Jaloane care ne jalonează drumul. Știți că un drum, dacă nu are marcaje, nu știe unde te duce. Dar Sfinții cei sunt, ei sunt marcajele pe drumul sau pe cărarea care ne duce la împărăția lui Dumnezeu. Dar nu numai atât. Ei au devenit, prin multe nevoințe, prin jertfe, prin multe renunțări, prin multe osteneli duhovnicești, au devenit vasele Harului Duhului Sfânt, dar au devenit și modele pentru noi. Că zice cineva, păi da, dar Dumnezeu este Sfânt. Suntem noi ca Dumnezeu? Putem fi? Nu putem fi ca Dumnezeu. Dumnezeu spune undeva, și în Vechiul Testament, fiind sfinți, precum eu sunt sfânt. Adică să ne sincronizăm la sfințenia Lui. În limbaj actual pe care îl cunoașteți poate fiecare, să ne punem pe aceeași lungime de undă cu voia Lui Dumnezeu. Acesta este Sfântul. Și-a sincronizat viața și și-a pus viața pe aceeași lungime de undă cu voia Lui Dumnezeu, cu viața și cu lumina Lui Hristos. Și atunci și viața Lui se sfințește și urcă treaptă cu treaptă cărarea către împărăția Lui Hristos. De aceea ei devin modele pentru noi. Și datorită unui alt aspect. Ei nu sunt Dumnezei prin fire, ci unul singur este Dumnezeu. Dar au devenit Dumnezei prin har. S-au îndumnezeit pe măsura trăirii intensității relației lor cu Hristos. Deci ei sunt oameni. Ajungi la un stadiu duhovnicesc deosebit, foarte înalt. Dar nu imposibil de dobândit, poate pentru fiecare dintre noi. Noi privim așa, acum 200-300 de ani, acum 500 de ani, ce sfinți erau. Da, au fost atunci, sunt și astăzi sfinți. Și noi trebuie să avem o viață de sfințenie, sincronizată după voia lui Dumnezeu, mai ales astăzi în deșertăciunile acestei lumi secularizate, debusolate, care parcă chiar în ultimul timp nu-și mai găsește așezarea. Vedeți? E nevoie de Harul Duhului Sfânt. E nevoie de gura și de cuvântul Sfântului astăzi, ca să mai poată ține conștiințele treze în sincronizare cu Dumnezeu. De aceea Sfinții sunt prietenii noștri, sunt rugătorii noștri către Dumnezeu, ei duc rugăciunile, ei ne cunosc
toate necazurile vieții, pentru că au fost și ei oameni și au avut renunțări, pătimiri, osteneli multe. Deci ei știu prin ce necazuri trecem și cât putem noi răbda și ne vin în ajutor. Principalul este ca să-i chemăm în ajutor. Așa cum spunea Sfântul Paisia Gheoritul, un sfânt mai nou, chemați pe sfinți în ajutor, că ei nu vă vor dezorienta niciodată prin ceea ce vă vor ajuta. Chemați-i în ajutor și ei vă vor acoperi viața. Căci în legătură cu ei, ei fiind aproape de Dumnezeu, și voi veți fi mult mai aproape de Dumnezeu prin sfinții Lui. De aceea, duminica de astăzi, iubiți credincioși, când prăznuim pe toți sfinții, ne cheamă și pe noi la o viață de sfințenie, la o viață de mărturie adevărată și neclintită, de credință vie și lucrătoare prin iubire, căci așa urmăm drumul sfinților. Sfinții s-au mutat, formează în cerul comuniunea sfinților, așa se numește, că sfinții îl preamăresc pe Dumnezeu și Dumnezeu se preamărește prin ei. Ei pururea în ceruri laudă pe Dumnezeu, cel unul sfânt după ființa sa, dar ei sunt sfinți prin participare. V-am spus, sfântul nu-și dă singur sfințenia. Niciodată un sfânt n-a zis, eu sunt sfânt. A lăsat să lucreze harul lui Dumnezeu în viața lui. Dumnezeu ne arată și ne va arăta până la sfârșitul veacurilor. Pentru că sfinții sunt cei care ne ajută, ne ocrotesc viața. Mulți, cei mai mulți dintre noi sau fiecare, așa ar trebui să purtăm nume de sfinți care să ne ocrotească viața. Sfinții ocrotesc biserici, locașul de cult, casele noastre, orașe întregi, chiar țări sunt puse sub ocrotirea sfinților bineplăcuți lui Dumnezeu. Pentru că sfântul este mijlocitorul nostru la ceruri, el duce rugăciunile noastre. De aceea astăzi îi pomenim pe toți sfinții lui Dumnezeu. Duminica viitoare vom pomeni în mod deosebit pe sfinții români, pentru că fiecare neam a dat sfinții ai lui Dumnezeu. Și neamul nostru, de la primele comunități creștine întemeiate de Sfântul Apostol Andrei și de Sfântul Filip în Dobrogea de astăzi și până astăzi, până în vremurile noastre, și din pământ românesc au ieșit sfinți și vor ieși atâta vreme cât viața noastră este sincronizată cu voia lui Dumnezeu. Și devenim și noi ascultători și următori ai sfinților, privind în chipul lor, pentru că Sfântul și-a modelat chipul după modelul lui Hristos. De aceea Sfântul Apostol Pavel spune, urmați-mi mie, dar nu s-a pus pe el model. Urmați-mi mie precum și eu urmez lui Hristos. Ținta finală a Sfântului și a vieții noastre, de fapt, este Dumnezeu și dobândirea vieții cele veșnice în comuniunea Preasfintei Treimi. De aceea astăzi ne aducem aminte de toți sfinții, de la Maica Domnului, la Sfinții Apostoli, primii ucenici ai Bisericii Creștine și ierarhi luminați, cuvioși, cuvioase, martiri ai credinței. Pomenim pe Brâncoveanu, cel care în timpurile mai noi, în timpurile moderne ale istoriei, ne-a dat 5 sfinți în Împărăția lui Dumnezeu. El, voivodul martir, cu alți 4 martiri, copiii săi și sfetnicul Ianache. Și alții și alții, Sfântul Paisie de la Neamț, sfânt luminat, n-a murit ca martir pentru Hristos, dar a avut darul acesta al cârmuirii și a condus la un moment dat la mănăstirile Dragomir, Nasecu și Neamț, peste 1000 de călugări. Ce dar să ai de la Dumnezeu să conduci către Împărăția lui Dumnezeu atâtea și atâtea suflete. Ne aducem aminte de cuvioși, de cuvioase, de martiri, de mucenițe și de alții care l-au urmat și l-au mărturisit pe Hristos. Astăzi Biserica îi pomenește și pe cei care cunoaștem după nume și după pilda vieții lor, după actele martirice care consemnează pătimirile primilor creștini. Dar ne aducem aminte și de alții necunoscuți pe care îi știe Dumnezeu și va descoperi Dumnezeu la vremea cuvenită. Și mai ales atunci când va fi învierea cea de obște, trupurile multor sfinți se vor scula, cum se spune. Deci iată cât de adânc grăitoare este Evanghelia de astăzi și sărbătoarea de astăzi. Mântuitorul Hristos în Evanghelie ne spune clar cine mă va mărturisi cu referire la viața sfinților. Aceștia au fost sfinții.
Spune Mântuitorul Hristos, cine mă va mărturisi pe mine înaintea oamenilor? Și eu îl voi mărturisi înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Dimpotrivă, cel care se lapădă de mine, caută viață comodă aici pe pământ, fel de fel de fonduri, să ne descurcăm, să trăim bine, să avem peste necesar, ca și că noi am moștenit pământul. Nu-L mai recunoaștem pe Hristos, nu ne mai închinăm Sfinților, nu le cerem ajutorul. Și în vremuri de încercare și de tulburare, căutăm soluțiile cele mai favorabile pentru noi, nu pentru credință. Acela se leapă de Dumnezeu și spune, cine se va lepăda de mine înaintea oamenilor? Și eu mă voi lepăda, adică nu-l voi recunoaște ca ucenic al meu, pentru că n-a crezut și nu m-a urmat și nu m-a mărturisit. Deci nu, și eu mă voi lepăda înaintea Tatălui meu care este în cerul. Și cei care au lăsat case, averi, pământ, pentru mine, pentru Hristos, acela va dobândi însutit încă din lumea aceasta, dar va moșteni și bunurile împărăției cerești. Iar cel care a iubit mai mult pe casnicii săi, nu este vrednic să urmeze mie, pentru că nu are putere să-și ia crucea ostănerilor, crucea mărturiei, crucea credinței și să urmeze lui Hristos. Nu spune Mântuitorul să nu ne iubim părinții, să fim foarte atenți la nuanța Sfintei Evangheliei. Spune, cine iubește mai mult pe fiică sau pe fiu, pe mamă sau pe tată, decât pe mine. Deci iubirea lui Hristos trebuie să fie care să primeze. Întâi să-L iubim pe Dumnezeu și, desigur, pe cei apropiați ai noștri. Nu spune, nu vă iubiți părinții. Porunca de Dumnezeu e clară. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să-ți fie ție bine și să trăiești mulți ani pe pământ. Dumnezeu nu se contrazice în rostirile sale, ci vine cu nuanțe ca să pricepem, să înțelegem. Cum spunem? Toată viața noastră lui Hristos, Dumnezeu, să o dăm, o auzim acest cuvânt de atâtea ori în Sfânta Liturghie. Nu însemnează că să nu ne vedem și de servicii, de treburile curente ale unei vieți de familie, de serviciu, pe linie profesională. Dar să nu ne punem pe acel plan, să le iubim pe acestea mai mult decât iubim pe Sfinții lui Dumnezeu și pe Dumnezeu cel întreime. Sfântul Apostol Pavel, în Apostolul de astăzi, are cuvinte atât de frumoase, deși se referă la drepții și la prorocii Vechiului Testament, care au crezut în venirea lui Mesia și le face o laudă deosebită, o laudă în sensul bun, sublinind că ei prin credință au așteptat împlinirea mesianică, împlinirea profețiilor. Mulți dintre ei, adică cei mai mulți, n-au ajuns să-L cunoască pe Hristos. Mulți ar fi dorit. Credeți că Moise n-ar fi dorit să-L vadă pe Mântuitorul Hristos? David, Solomon, prorocii mari ai Vechiului Testament. Dar Dumnezeu a rânduit plinirea vremii, doar un singur proroc, Sfântul Ioan Botezătorul, față către față, cel mai mare proroc al Vechiului Testament, cu cel care este plinirea prorocilor și a legii, Mântuitorul Hristos, la întâlnirea aceea extraordinară de la Iordan, când Sfântul Ioan Botezătorul a zis, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii. Iubiți credincioși, permiteți-mi să, în două cuvinte, să ne amintim de cuvintele acestea ale Sfântului Apostol Pavel din Epistola către Evrei, capitolul 11, din Apostolul de astăzi, potrivite nu numai pentru drepții și prorocii Vechiului Testament, potrivite pentru toți sfinții pe care îi prăznuim noi astăzi. Într-un fragment din capitolul 11 se spune atât de frumos că sfinții prin credință au biruit împărății, au făcut dreptate, au dobândit făgăduințele, au astupat gurile leilor, au stins puterea focului, au scăpat de ascuțișul sabiei, s-au împuternicit, s-au făcut tari în război. Alții au suferit bajocură și bici, ba chiar lanțuri și închisoare. Au fost uciși cu pietre, mulți dintre ei, din drepții Vechiului Testament. Au fost puși în cazne, au fost tăiați cu fierăstrăul, vii fiind. Au murit uciși de sabie, au pribegit în piei de oaie și în piei de capră, lipsiți, strâmtorați, rău primiți,
Ei de care lumea aceea nu era vrednică, au rătăcit în pustii, în munți, în peșteri și în crăpăturile pământului. Și toți aceștia mărturisiți, fiind prin credință, n-au primit făgăduința. Făgăduința, mântuirea, a venit prin Hristos. De ce? Pentru că Dumnezeu, spune Sfântul Apostol Pavel, de ce n-au primit ei dacă atât au fost chinuiți? Pentru un crez, pentru că va veni Mesia, va veni mântuirea. De ce? Spune Sfântul Apostol Pavel atât de frumos și ne mângâie sufletește, pentru că Dumnezeu, zice, a pregătit pentru noi și cei de atunci și cei de astăzi ceva mai bun, ca ei să nu primească fără noi desăvârșirea. Iubiți credincioși, o duminică deosebită astăzi, să ne rugăm Sfinților, să le cerem ajutorul, să-i cerem ca să fie ocrotitori ai vieții noastre, să ne modelăm și noi viața după modelul lor, iar drumul nostru să fie jalonat de credința lor, de ostenelile lor și de mărturisirile lor sau de mărturia lor. Pentru că ei au crezut, l-au mărturisit și l-au urmat pe Hristos, iar Mântuitorul Hristos le-a dat la săvârșirea din această lume cununa cea neveștejită a slavei în împărăția sa. Amin.